Urmează noi episoade de ploi torențiale, de furtuni puternice și chiar grindină. Meteorologii au emis o avertizare pentru următoarele două zile. Alina Șerban, colega mea meteorologă, ANM, este alături de mine în platou cu toate informațiile. Alina, te ascultăm. Ce urmează? Bun găsit tuturor! Vorbim de instabilitatea atmosferică atât în această după-amiază cât și în următoarele trei zile. La momentul acesta nu avem un mesaj de atenționare meteorologică general. Este foarte probabil ca în această după-amiază, dar și în următoarele, să emitem alerte meteo de scurtă durată, pentru că vom avea episoade cu averse torențiale, cu descărcări electrice, intensificări de scurtă durată ale vântului și probabil chiar și căderi de grindină. Toate aceste evenimente se vor produce în mod deosebit în zonele de munte, dar și în regiunile intracarpatice, în Banat, în Crișana, în Maramureș și în Transilvania. Repet, sunt pentru perioade scurte de timp, cu precădere după amiaza și seara, astfel încât este foarte probabil să mai avem evenimente neplăcute. În restul teritoriului, în Oltenia, în Muntenia, în Moldova, ne așteptăm la o încălzire treptată în zilele următoare, astfel încât maximele să atingă valori de 30-31, poate chiar 32 de grade vineri, sâmbătă, cel mai probabil. În Dobrogea vremea va fi frumoasă, cu temperaturi apropiate de normal. Pe litoral se mai încălzește, 23-24 de grade, și mai mult decât atât și nopțile se vor încălzi treptat, pentru că la momentul acesta încă mai simțim, resimțim răcoare dimineața. Ne așteptăm ca minimele să crească spre valori de 15-16-17 grade. În partea de sud-est a teritoriului, fenomene de instabilitate atmosferică foarte probabil să apară duminică, atunci când ne așteptăm la o oarecare schimbare în aspectul vremii la nivel general. În capitală vorbim de o vreme frumoasă, fără ploi, în continuă încălzire, temperaturile vor atinge și aici valori de 30 de grade.